Băuturi care întăresc imunitatea iarna. Soluții delicioase pentru sănătate. Iarna aduce pe lângă farmecul sărbătorilor o creștere a riscului de răceli și viroze. Pentru a ne proteja sănătatea, un sistem imunitar puternic este esențial, iar acesta se susține printr-un stil de viață sănătos și o alimentație echilibrată. Iată câteva băuturi naturale, ideale pentru sezonul rece, care pot întări imunitatea. 1. Smoothie cu verdețuri. Spanacul, cale, rucola sau pătrunjelul aduc un aport bogat de fier, vitamina C și antioxidanți. Aceste ingrediente se pot adăuga în smoothie-uri sau consuma sub formă de supe cremă, contribuind la întărirea apărării naturale a organismului. Al doilea. Miere și lămâie. Un remediu clasic și eficient, lămâia, bogată în vitamina C, și mierea, cu proprietăți antibacteriene și antioxidante, susțin imunitatea și ameliorează iritațiile gâtului, a treia băutură de migdale. Această alternativă vegetală este bogată în antioxidanți și poate fi consumată simplă, în smoothie-uri sau cu cereale integrale. A patra. Apa infuzată. Adăugând în apă fructe precum afine, citrice sau ghimbir, obțineți o băutură plină de vitamine, perfectă pentru hidratare și stimularea imunității. 5. Smoothie-uri cu nuci și semințe. Ingrediente precum migdalele, nucile sau semințele de chia sunt surse excelente de vitamine, minerale și omega-3, esențiale pentru un sistem imunitar sănătos. 6. Ceaiul de ghimbir, recunoscut pentru proprietățile sale antioxidante și antiinflamatorii, ceaiul de ghimbir ajută la ameliorarea simptomelor de răceală și protejează organismul. 7. Ceaiuri din plante echinacea, măceșele și ceaiul verde sunt variante excelente, bogate în antioxidanți și vitamine, ce întăresc sistemul imunitar. Pe lângă consumul acestor băuturi, nu uitați de importanța somnului, exercițiilor fizice, managementului stresului și evitarea obiceiurilor nocive. Adoptând aceste obiceiuri sănătoase, veți putea să vă bucurați de o iarnă fără griji.